Procedurile sunt inutile pe hârtie. În ceea ce urmează, îți arăt rețetele pe care le aplicăm la Nexus, prin care ne asigurăm că fiecare din echipă știe ce are de făcut. Să începem! Am tot vorbit despre proceduri și procese documentate. Ca un rezumat la ce am spus anterior, am demonstrat nevoia existenței acestor documente pentru bunul mers al afacerii, fără ca tu, antreprenorul, să fii mereu acolo. Nu am insistat prea tare pe obstacolele pe care le vei întâmpina pe drumul spre automatizarea procedurilor. În experiența mea, cea mai comună obiecție în calea implementării de noi procese în companie a fost cea legată de rezistența oamenilor la schimbare. Deci oamenilor. Am câteodată o problemă de pronunție. Colegii din companie sunt acomodați cu un proces pe care îl fac într-un fel, iar acest obicei este greu de schimbat. Aș zice că este extrem de greu de schimbat. Păi este foarte simplu, cum facem acum? Iar această rezistență la schimbare se manifestă mai multe feluri. Poate fi prin comentarii de tipul "cum procedam înainte era mai ușor" sau "poate fi un pic mai rău". Mai rău înseamnă că lumea zice că va face în noul fel, dar în realitate face tot la fel. Și atunci, care este soluția? Trebuie să știi că aceste schimbări dau mari dureri de cap tuturor, atât ție cât și colegilor, dar în moduri diferite. La Nexus, de fiecare dată când facem schimbări, mă pregătesc pentru obiecțiile din partea echipei mele. Mai întâi mă aștept ca lucrurile să meargă greu, pentru cel puțin 30 de zile. Este dovedit științific că adoptarea oricărui obicei nou durează cel puțin 30 de zile. În experiența mea, am validat acest termen. Dacă am studiat bine procesul și sunt decis să îl implementăm, îl propun în public colegilor și stabilim data la care să începem implementarea. Înainte de implementare, obstacolele în calea noului proces sunt minime. Drama începe imediat după data limită. Chiar este complicat cum facem acum. Hai să ne oprim, te rog! Ca să rezolv obstacolele, aplic două abordări. Prima, ascult obiecția până la capăt. Dacă ceva spune că înainte era mai ușor, vreau să aflu detalii, întreb la ce se referă și unde apar situațiile complicate în varianta nouă. Este posibil să aibă dreptate, situație în care trebuie să remediem problema. După primele zile, obiecția de mai sus devine doar un răspuns automat al cuiva căruia îi e greu să se adapteze și care ar vrea să rămână la varianta veche. Abordarea 2. Sunt răbdător. Ascult poveștile colegilor care se plâng și le ofer suport moral. Schimbările nu trebuie să fie făcute de dragul schimbării, ci pentru îmbunătățire. De aceea, aștept să mai treacă timp în care colegii să se învețe cu noua procedură, astfel încât să nu mai avem obstacole. Până aici totul bine. Dar cum să am grijă că noul sistem este cu adevărat implementat? Și în acest caz există două abordări. Prima opțiune este să pui procedurile pe hârtie și să le faci cunoscute echipei. De fapt, nu sunt pe hârtie, ci în format PDF. Dar nu este cea mai indicată abordare să lași lucrurile doar așa, pentru că sunt greu de monitorizat, iar unii oameni din echipă nu vor ști pașii de făcut. Ori sunt colegi noi, ori nu au citit cum trebuie documentul în care este descrisă procedura, ori au uitat detalii. Procedurile care rămân pe hârtie sunt greu de implementat și de monitorizat în același timp, ceea ce duce la haos pe termen lung. Abordarea 2 implică un sistem automat. În cazul nostru, folosim Zimplu CRM. În cazul tău poate fi tot Zimplu sau orice alt CRM care îți place. Esența este ca acel sistem să poată mapa întregul proces de lucru și fiecare persoană de echipă să știe ce are de făcut și când trebuie să facă. Dar voi cum faceți la Nexus? Mulțumesc de întrebare! La Nexus, simplificarea proceselor a fost ajutată de faptul că procedurile noastre sunt fluxuri de lucru ce au mai mulți oameni implicați. Următoarea persoană nu poate continua fără ca persoana dinainte să nu-și fi terminat treaba. În acest fel, există un control indirect asupra calității muncii pe care fiecare din echipă o prestează. Următorul coleg de pe fluxul de lucru este impactat în mod direct de rezultatul obținut de cel care face acum o activitate. Ca un sfat pentru tine, dacă nu ai conceput deja lucrurile
În felul acesta, îți recomand să gândești procesele de lucru integrate între departamente. De exemplu, poți face ca într-un proces de implementare, cineva de la vânzări să fie urmat de cineva din departamentul tehnic, apoi să urmeze cineva de la departamentul financiar și tot așa. După ce ne-am introdus procedurile în Zimplu, au apărut câteva ocazii de îmbunătățire. Ne-am dat seama că într-un proces de tip A, B, C, D, nu este nevoie ca fiecare etapă să fie efectuată de către o persoană. Am conștientizat că unii pași pot fi automatizați de către Zimplu CRM. De exemplu, dacă cineva creează un tichet de pe vreun site al Nexus, Zimplu primește e-mailul cu solicitarea și alocă automat solicitarea departamentului sau persoanei vizate. Pe măsură ce rezolvăm tichetul, clientul este permanent ținut informat prin tot felul de e-mailuri de stare pe care le-am creat tot în Zimplu. Aceste automatizări ne-au înjumătățit atât volumul de lucru, cât și cel al telefonelor de la clienți care doreau să afle în ce stadiu se află cererea lor. Acum știu, în mod automat. Nu mai trebuie să fie cineva dedicat pentru asta. Acesta este doar un exemplu, dar sunt multe astfel de mici automatizări care fac viața mai ușoară atât clienților cât și colegilor din companie. Cel puțin pentru aceste opțiuni, merită să ai un sistem precum Zimplu CRM. Păi doar atât? Implementezi Zimplu ăsta și urmezi doar proceduri? Nu chiar. Un alt avantaj pentru automatizarea procedurilor printr-un sistem digital este că toate procesele de lucru pot fi verificate și monitorizate în timp. Fie că vrei să știi care este stadiul unei solicitări în acest moment sau ce și cum s-a discutat cu un anumit client, poți accesa informațiile în timp real și ai istoricul datelor. Mi se pare deprisos să menționez că toate aceste detalii conduc la o mai bună calitate a serviciilor și a produselor pe care le oferi. În esență, poți să lucrezi mai repede și poți comunica eficient cu clientul atunci când trebuie. Echipa este informată despre sarcinile de făcut și nu mai uită detaliile procedurilor. Ok, care este ideea principală pe care să o rețin? Ideea principală este că orice companie are nevoie de proceduri simple și documentate. Procedurile sunt inutile dacă nu sunt aduse la cunoștință colegilor implicați. Procesul de implementare a noilor proceduri nu este deloc simplu. În orice echipă vor exista voci care se vor opune schimbării. Cel mai simplu mod de a aduce modificări în fluxul de lucru este prin utilizarea unui sistem automatizat, precum Zimplu CRM sau orice alt sistem care să fie potrivit pentru activitatea ta. Indiferent de modul în care vrei să îți automatizezi fluxul de lucru din companie, acesta este un proces care ia timp, dar care îți va oferi multiple beneficii și satisfacții pe termen lung. Cel mai important lucru este că vei ajunge la situația în care compania ta va merge pe pilot automat. Orice companie rămâne pe piață pentru că își menține clienții mulțumiți. Te invit să vezi și modul în care ne ținem clienții fericiți la Nexus prin câteva metode simple și eficiente. Până data viitoare, rămâi extraordinar!